Vă salut, dragii mei! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim împreună prăjitura Opera, un desert clasic franțuzesc cu o eleganță aparte. Prăjitura este alcătuită din straturi de blat de migdale, un ganaș de ciocolată și o cremă de unt franțuzească cu o aromă profundă de cafea. Haideți să începem! Vom începe, desigur, cu blaturile de migdale. Într-un bol încăpător punem ouăle la temperatura camerei, zahărul, pudră și făina de migdale. Mixăm totul împreună timp de 4-5 minute, până compoziția se deschide puțin în culoare. Într-un bol separat adăugăm albușurile de ou la temperatura camerei, un praf de sare și un strop de suc de lămâie. Delurile mixerului trebuie să fie curate și uscate, iar gălbenușurile nu le aruncăm, vom avea nevoie de ele pentru cremă. Batem albușurile mărind ușor viteza, iar în momentul în care s-au transformat într-o spumă moale, începem să adăugăm puțin câte puțin zahărul. Continuăm să batem până obținem o bezea lucioasă. Ne întoarcem la compoziția de bază, cernem făină și o incorporăm cu mișcări ușoare folosind o spatulă. Iar acum vom incorpora în 2-3 etape bezeaua obținută. Când am incorporat toată bezeaua, adăugăm untul topit. Mare atenție, untul nu trebuie să fie fierbinte. Platul este gata, îl distribuim în mod egal pe 2 tăvi tapetate cu hârtie de copt. Dăm fiecare tavă la cuptorul preîncălzit la 200 de grade timp de 10 minute sau până când trece testul scobitorii. Îndepărtăm hârtie de copt și permitem platurilor să se răcească. Când s-au răcit puțin, le vom tăia cu o formă pătrată cu dimensiunile de 20 pe 20 de cm. Astfel, trebuie să obținem 2 pătrate întregi și unul format din 2 bucăți de blat. Îndepărtăm excesurile. Lăsăm blaturile să se răcească complet, iar între timp vom pregăti ganașul de ciocolată. Pe o baie de abur vom topi ciocolata împreună cu frișca. Când toată ciocolata s-a topit, adăugăm puțin unt și amestecăm până se topește. Ganașul este gata, îl transferăm într-un bol pentru a se răci, după care îl vom da la frigider pentru a se întări puțin. Pentru siropul de cafea, într-o cratiță mică adăugăm apă, zahăr și cafea solubilă. Dăm cratița la foc mediu și aducem siropul la fierbere.
Siropul este gata, lăsăm să se răcească. Când ganașul s-a întărit puțin, vom distribui jumătate din toată cantitatea obținută pe unul din pătratele întregi. Tăm blatul cu stratul de ganaș la congelator până suntem gata să asamblăm prăjitura. Pentru crema de cafea, într-un bol vom bate gălbenușurile rămase timp de 2-3 minute. Într-o cratiță adăugăm apă, zahăr și cafea solubilă. Lăsăm siropul să fiarbă la foc mediu scăzut până atinge temperatura de 115 grade. Când a atins temperatura dată, vom turna siropul foarte încet, puțin câte puțin peste gălbenușuri, în timp ce mixăm neîntrerupt. După ce am adăugat tot siropul, continuăm să batem compoziția până bolul nu mai este fierbinte la atingere. Veți observa cum treptat compoziția se mărește în volum și se îngroașă. Când bolul s-a răcit, începem să adăugăm puțin câte puțin unt la temperatura camerei. Nu ne grăbim, adăugăm cubuleț cu cubuleț până obținem o cremă stabilă și omogenă. Crema este gata și acum putem asambla prăjitura. Pentru asamblare voi folosi aceeași formă pătrată cu care am tăiat blaturile. O punem direct pe farfuria sau platforma de servire, iar în interior vom plasa primul blat cu stratul de ganaș în jos. Însiropăm cu siropul de cafea. Adăugăm jumătate din toată crema pregătită, distribuind-o cât de uniform posibil cu o paletă. În continuare vom adăuga cele două bucăți care formează împreună și ele un pătrat și le însiropăm. Distribuim tot ganașul de ciocolată care ne-a rămas. Observați că între timp el s-a mai îngroșat puțin. Adăugăm ultimul blat, însiropăm și adăugăm toată crema rămasă. Iar acum vom da prăjitura la frigider cât timp vom pregăti glazura, care în esență se pregătește exact ca și ganașul. Puteți să topiți ciocolată împreună cu frișcă pe o baie de abur sau să turnați frișca fierbinte direct peste ciocolată. Când ciocolata s-a topit, adăugăm untul și amestecăm până se topește în compoziție. Scoatem prăjitura de la frigider și turnăm glazura. La această etapă vom da prăjitura la frigider timp de câteva ore. Pentru decor, eu am hotărât să fac cheie sol din ciocolată pentru a reprezenta oarecum denumirea prăjiturii. Pentru asta am printat o hârtie cu mai multe cheițe, iar deasupra am plasat o hârtie de copt pe care să pot trasa cu ciocolată. Deși nu am nevoie decât de una, am decis să fac mai multe pentru că sunt fragile și se pot rupe foarte ușor. Eu am folosit ciocolată neagră temperată. Totul despre cum și de ce se temperează ciocolata veți găsi într-un video separat la canal. Linkul îl voi lăsa în descrierea acestui video.
La final am decorat cheia cu sclipici alimentar în culoare aurie pentru un pic mai multă eleganță, însă acest lucru desigur este opțional. Prăjitura mea a stat la frigider câteva ore bune, iar acum putem îndepărta forma. Înainte de a tăia marginile, am decorat suprafața prăjiturii cu niște linii haotice cu ciocolată temperată. Când ciocolata s-a prins, am aplicat și pe linii puțin sclipici auriu. Prăjitura a ieșit excepțional de bună, are un gust profund de cafea, însă nu într-atât încât să acopere celelalte arome și texturi prezente. Cred că este un adevărat paradis pentru iubitorii de cafea, dar și o expresie de rafinament. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!